Bun găsit, doamnelor și domnilor, astăzi, în cadrul emisiunii Media 120, vă invit să facem o vizită la Muzeul Gazelor Naturale. Stăm de vorbă cu Oana Dumitrian, specialist de relații publice aici, în cadrul muzeului, dar în cea de-a doua parte a emisiunii vom sta de vorbă cu doamna Angela Păucean, muzeograf în cadrul Muzeului Gazelor Naturale. Vedem, bineînțeles, expoziția permanentă a acestui muzeu, aflăm și care sunt piesele noi și, bineînțeles, ce vom putea vizita anul acesta în cadrul muzeului și care sunt proiectele care se vor derula pe tot parcursul anului. Oana, bine te-am regăsit! Bine ai revenit la Muzeul Gazelor! Oana, cum a fost anul 2023 pentru voi? A fost un an cu multe activități. Așa cum menționez, ori de câte ori mi se dă ocazia și îmi dai ocazia atunci când realizăm materiale împreună, în cadrul Muzeului Gazelor Naturale, pe lângă, așa cum bine ai menționat, acest spațiu expozițional situat la parter, organizăm și acțiuni de responsabilitate socială operațională. Fie că discutăm despre acțiuni sociale, educative, de mediu sau filantropice, noi ne adresăm comunității medieșene și nu numai. În consecință, am reușit și în anul 2023 să atragem un public numeros aici, la Muzeul Gazelor. De obicei, aveți un număr foarte mare de proiecte care se desfășoară pe tot parcursul anului. Chiar impresionant, câteodată ați avut și peste 100 de proiecte care s-au derulat. Câte proiecte ați derulat anul trecut? Un număr nu cred că ar avea neapărat importanță să-ți menționez, însă e important de menționat faptul că aceste proiecte pe care, pe unele dintre ele, le-am inițiat încă din anul 2013, dacă bine rețin, aceste proiecte continuă și au un succes real în rândul copiilor. Cui se adresează proiectele pe care voi le derulați? Tuturor copiilor din cadrul instituțiilor de învățământ din municipiul nostru, dar și preșcolarilor. Organizăm inclusiv tururi ale muzeului, ale spațiului expozițional, pe înțelesul celor mici, fiindcă este educația timpurie este esențială în crearea unui comportament responsabil al unui copil. Care sunt cele mai importante proiecte pe care le-ați derulat anul trecut? Cum se numesc? Ce școli au participat? Absolut toate școlile din municipiul nostru și nu numai, și din proximitatea Mediașului, și fiindcă am menționat puțin mai devreme anul 2013, acum îmi vine în minte un prim proiect, Siguranța pe Internet, mai ales că acum, în ultimii ani, trăim în această era a tehnologiei, trăim într-un mediu sau internetul, pe lângă accesul la informațiile utile, dacă știi cum să le găsești și cum să le cauți, are și părțile lui întunecate. Și știm foarte bine că în momentul în care copiii sunt sau navighează pe internet, sunt expuși pericolelor. Este bine și încurajăm, iată, din nou, prevenția, încurajăm dialogul în familii, ca părinții, să aibă un dialog deschis cu copilașilor. Ei trebuie să știe care sunt riscurile la care se supun în momentul în care navighează pe internet. Iar în acest sens, îi invitați efectiv? Îi invităm efectiv aici la noi, la muzeu. Colegul nostru, Alec Rusanda, care este și tehnician, le susține o sesiune de informare. Copiii sunt foarte activi, au tot felul de întrebări și ne bucură faptul că pleacă un bagaj de informații esențial, fiindcă, repet, siguranța este primordială. Siguranța Deși, lor. Interesant, poate, și indicat, ar fi ca și părinții să participe la aceste sesiuni pe care voi le organizați în ceea ce privește siguranța pe internet. Este o idee bună și de ce nu o să încercăm să o punem în practică pe viitor. Așa cum un alt proiect circulă în siguranță, că tot discutăm despre proiectele acestea educative, Circulă în siguranță este un proiect pe care îl organizăm în parteneriat cu biroul rutier Mediaș. Nesupravegherea de către adulți, nerespectarea regulilor de circulație de către cei mici pot provoca reale dezastre.
Acesta este motivul pentru care ne-am gândit să inițiem acest proiect, prin care, din nou, îi invităm pe cei mici împreună cu cadrele didactice să vină și să participe la sesiunea de informare susținută de către reprezentanții biroului rutier Mediaș. Aceștia le vorbesc copiilor despre regulile de circulație, culorile semaforului, cât de important este să poarte echipamentul de protecție în momentul în care circulă, eu știu, cu trotineta, cu bicicleta, cât de important este să se asigure. Există tot așa un dialog foarte bine pus la punct între reprezentanții biroului rutier Mediaș și copii. Și aflăm lucruri, copiii spun lucruri trăznite, aflăm lucruri interesante în timpul acestor sesiuni. Se desfășoară acum la început de an? Se desfășoară... Sau sunt mai multe sesiuni pe care voi le derulați pe parcursul anului? Din punctul nostru de vedere, se poate desfășura și săptămânal. Atâta timp cât există deschidere, oricine își dorește să participe, și aici mă adresez cadrelor didactice, să invităm să ne contacteze și noi facem în așa fel încât aceste întâlniri să se desfășoare în cel mai scurt timp posibil. Evident, nu ține doar de noi, trebuie să apelăm și la disponibilitatea celor de la biroul rutier Mediaș, care întotdeauna a răspuns prompt invitației noastre. Ideea este că școlile sau direcțiunile școlilor practic ar trebui să vină să înainteze o cerere către voi. Trebuie doar să ne sune. Este suficient să ne sune și noi ne ocupăm mai departe de tot ce... Să stabilească o zi odată? O zi odată și ne ocupăm să facem demersurile necesare astfel încât evenimentul să aibă loc. Școlile au toate aceste informații? Au toate aceste informații. Despre ce proiecte se pot derula aici în cadrul Muzeului Gazelor Naturale? De cele mai multe ori în fiecare început de an trimitem informări, o listă a proiectelor pe care noi le avem, însă fiindcă există această frumoasă colaborare cu instituțiile de învățământ din municipiul nostru de atâți ani, ei deja sunt informați și știu Și sunt anumite perioade când aleg să desfășoare practic o activitate aici la Muzeul Gazelor. Deci practic orice clasă, orice dirigintă care își dorește să desfășoare într-un alt cadru ora de dirigenție și să discute practic unul dintre subiectele pe care voi le aveți în cadrul proiectelor, se poate derula aici ora respectivă. Cu siguranță. Cu siguranță, așa este. Mergem mai departe. Ce am uitat să menționez este că la finalul acestor sesiuni de informare, aici fac referire la acest proiect, Circulă în siguranță, copiilor le este prezentată mașina de poliție. Le este prezentată aparatura, echipamentul cu care este dotată, copiilor le este permis să intre în interiorul mașinii și sunt fascinați când pornesc sirenele, girofarele, toți sunt de părere că vor să se facă polițiști. Da. Un alt proiect care îl derulați? Fiindcă suntem un muzeu al gazelor naturale, avem și un proiect dedicat pionierului gazului natural, inginerului Constantin Ioan Motaș. Avem un film documentar cu și despre viața inginerului Motaș, cel căruia îi datorăm tot ceea ce înseamnă istoria și industria gazului natural din țara noastră. Copiii vin, vizionează acest film documentar, fiindcă este important să ne promovăm personalitățile. Bun. Mergem în continuare. Vă expuneți proiectele. Gazul natural, prieten și dușman. Este un alt proiect educativ, spunem noi. Știm cu toții, gazul are un rol important în aprovizionarea societății cu energie. Este versatil, este folosit la producerea de electricitate, la încălzire, la gătit, însă trebuie ca acesta să fie folosit într-un mod responsabil, fiindcă în orice secundă se poate transforma, după cum am menționat și în titlul acestei acțiuni, în dușman, dacă nu este folosit în mod corespunzător. În cadrul acestei acțiuni, copiii știu
în primul și primul rând află despre existența gazului, cum este acesta extras din pământ, care este întregul proces de extracție al gazului natural, dar află și ce trebuie să facă în cazul în care se sesizează scurgeri sau scăpări de gaze, fie că vorbim de propria locuință, fie că vorbim despre instituția de învățământ unde își desfășoară fiecare elev activitatea. Și atunci le sunt explicați care sunt pașii, că nu este bine să aprinzi becul, că trebuie să aerisești geamurile, că trebuie să ieși afară și să accesezi telefonul mobil și să suni la 112. Le sunt explicați pașii. Ați ales la un moment dat aceste proiecte, aveau stabilită o dată fixă. Da, însă fiindcă copilașii și cadrele au fost foarte mulțumite de cum se derulează un astfel de proiect, a existat cerere. Și atunci am îndrăznit și am luat decizia să mergem mai departe și să le derulăm, așa cum am spus, periodic, anual, lunar, în funcție de, dorințele da, fiecăruia. Alte proiecte pe care le-ați derulat, dacă ar fi să le expunem pe toate și dacă pentru ar fi să... nu ne-ar ajunge timpul, dar proiecte care practic sunt disponibile și anul acesta pentru cei care își doresc să vină să le Lumea dinozaurilor. Aici. Lumea dinozaurilor este un proiect care are mare succes în rândul preșcolarilor și nu numai. În cadrul acestui proiect am selectat așa câteva grupe de dinozauri, le realizez o clasificare a dinozaurilor. Copiii află despre existența lor, că sunt clasificați în funcție de două ordine, cu bazin de reptilă, cu bazin de pasăre. Copiii sunt fascinați fiindcă acest proiect este întregit de dinozaurii care apar în format 3D. Holograme ale dinozaurilor și îi pot și auzi în momentul în care le aud sunetul în boxele amplasate în sala de conferință a muzeului, sunt fascinați. Unii dintre ei spun că și-ar chiar fi dorit să aibă un animal de companie, un dinozaur. Da. Bun, acesta este un proiect dedicat celor mici. Celor mici și până au fost și elevi de clasa a 5-a care au participat, vin cu jucărioarele, unii dintre ei se transformă în asistenții mei, ei află lucruri de la mine, eu aflu lucruri de la ei. Acest este un proiect, să zicem, care îi distrează, fiindcă e important ca, așa cum am menționat mai devreme, să participe la astfel de activități extrașcolare și să interacționeze unii cu alții și în alte medii. Pe lângă aceste proiecte, evident că, după cum se știe, aici la etajul muzeului avem avem un spațiu dedicat expozițiilor temporare, unde îi așteptăm pe toți cei interesați și toți cei care doresc să-și vadă expuse pe simeze lucrările să vină, să ne contacteze și cu mare drag noi găzduim orice fel de expoziție, fie că discutăm despre expoziție, lucrări de pictură, grafică, desen, lansări de carte. Anul trecut ați avut ceva expoziții și în acest sens? Am avut expoziții, da. Free Vibes Evolution au expus la noi. Am foarte multe expoziții în minte acum și n-aș vrea să omit pe nimeni. Am avut și foarte multe lansări de carte, lucru care ne bucură, iată, ne mișcăm, promovăm cultura, nu? Dacă promovăm prevenția, promovăm și cultura și ne adresăm și adulților. Ce este nou pentru anul acesta? Ne dorim, fiindcă, din păcate, asistăm la acest fenomen al bullying-ului și iată că în luna februarie o să organizăm o acțiune dedicată bullying-ului în școli. Mărturisesc că cei de la Grădinița Rază de Soare sunt cei care ne-au contactat, ne-au explicat faptul că se confruntă cu multe cazuri în grădiniță și discutăm despre grădiniță, e un lucru alarmant. Evident că ei nu conștientizează exact cât de grav le este comportamentul ei, mă refer la cei mici, și atunci am luat decizia să organizăm o sesiune de informare în cadrul căreia am apelat la sprijinul doamnei psiholog, psihoterapeut, doamna Steluța Todia, dar ne adresăm adulților, fiindcă este o problemă
care nu este luată în seamă foarte mult de către adulți, mai ales că discutăm despre preșcolari, este bine să-i informăm, fiindcă, din păcate, sunt foarte mulți copii excluși din cercurile de prieteni. Sunt foarte mulți copii supuși violențelor, fie că vorbim despre violență fizică, violență verbală, care, din păcate, pot produce răni adânci și de durată. Și este bine ca părinții să știe cum să gestioneze astfel de situații și îi felicităm pe cei de la Grădinița Rază de Soare pentru faptul că au această inițiativă și ne bucurăm pentru faptul că ne-au ales ca și partener. Deci, practic, este un prim eveniment. Părinții sunt cei care vor participa la această întâlnire cu doamna Todia Steluța. Va fi o sesiune cu întrebări și răspunsuri și, bineînțeles, cu o prezentare despre ceea ce înseamnă efectul și impactul bullying-ului asupra noastră, tuturor, că nu ceea ce se întâmplă la scară mică se întâmplă și la scară mare și probabil că dacă am fi mai informați am putea lua măsuri din timp să nu se întâmple astfel de evenimente neplăcute nici la grădiniță, nici la școală, nici la servici. Și să nu fugim de responsabilități. Asta este cel mai important. Să le ținem piept, să recunoaștem că există o problemă acolo unde într-adevăr există o problemă și să încercăm să o rezolvăm cât încă este în fașă, ca să zic așa, astfel încât să nu poată produce dezastre mai încolo. Și cum cu o floare nu se face primăvară, noi sperăm să nu ne oprim aici și să realizăm astfel de acțiuni pe întregul parcurs al anului, fiindcă informarea este într-adevăr necesară și documentarea și, evident, responsabilizarea atât adulților cât și a copiilor. Ce alte evenimente pregătiți pentru anul 2024? O campanie antidrog, din nou un subiect mediatizat, un subiect despre care s-a mai discutat și, din păcate, se va mai discuta. Se vorbește în fiecare an. În fiecare an și la din fiecare păcate, generație. Da, din păcate lucrurile nu sunt tocmai roz, însă noi ne dorim să ne aducem în măsura în care putem aportul. Va fi o campanie organizată în parteneriat cu Asociația Energie Inteligentă, dar și cu specialiști din acest domeniu. Nu am să vă ofer acum mai multe detalii, fiindcă încă lucrăm la acest proiect. Este important în primul și în primul rând, sau ce urmărim noi prin această acțiune, este să identificăm care sunt motivele care îi determină pe adolescenți să recurgă la consumul de droguri, fie că discutăm despre problemele de acasă, fie că discutăm despre presiunea socială, despre stres, despre curiozitate, că iată ne împinge la tot felul de lucruri. Este important să informăm că acest consum de droguri atrage după sine și riscuri, să le expunem care sunt aceste riscuri, dar să le oferim și alternative. Să le creăm un mediu în care adolescenții să se simtă în siguranță, să discute cu specialiști din domeniu despre problemele cu care se confruntă, astfel încât să nu fie nevoiți să ajungă să se refugieze în droguri. Din nou, este importantă informarea și la nivelul adulților, părinților, mă refer aici, ei trebuie să știe toate aceste lucruri, trebuie să se creeze și activități extrașcolare, să participe la activități de voluntariat, fiindcă și acolo își pot deprinde tot felul de alte obiceiuri, da, și să-i responsabilizăm cumva, să încercăm să le creăm alt fel de medii, astfel încât acesta să fie ultimul la care să recurgă, sau să nu recurgă deloc. Da. În linii mari, asta este vorba, da. Aveți o dată specifică pentru acest proiect? Sau? Fiindcă nu depinde totul de noi, noi ne dorim ca în luna martie să se întâmple acest lucru, da? Că într-adevăr lucrurile merg în direcția în care noi ne dorim, vă ținem la curent și mai mult ca sigur sunteți invitați la acest eveniment. Alte
proiecte pe care le veți derula. Este un an important, anul acesta. Un an important, se împlinesc 115 ani de la descoperirea gazelor naturale în România. O să organizăm un simpozion în acest sens, un simpozion în cadrul căruia o să vină specialiști din domeniu și o să prezinte teme, evident, pe această temă. Ce îmi doresc să mai menționez este faptul că anul acesta o să avem un muzeu mobil, fiindcă elevii din zona rurală sau elevilor le este puțin mai greu să vină aici la noi la muzeu, ne-am gândit să mergem noi la ei și atunci o să selectăm niște obiecte, niște exponate care se pretează a fi scoase din spațiul nostru expozițional și colega mea o să meargă la fiecare școală din proximitate și să le prezinte elevilor o parte din colecția noastră, astfel încât să reușim să-i ademenim și să vină și să viziteze întregul spațiu expozițional. Aceste proiecte se vor derula până la prima jumătate a anului, bănuiesc, până la vacanța elevilor. Muzeul mobil, mai mult ca sigur, o să se desfășoare în programul școala altfel. Deci toate instituțiile de învățământ din zona rurală sunt invitate, din nou, să ne contacteze, fiindcă ei au stabilit exact când au programată săptămâna altfel și noi facem în așa fel încât să ajungem la fiecare școală în parte. Acestea fiind spuse, mai sunt și alte proiecte despre care trebuie să discutăm pentru anul 2024? Sunt zile internaționale pe care noi le marcăm, fie că discutăm despre Ziua Mondială a Apei, Ziua Mondială a Mediului. Avem o colaborare foarte bună cu instituțiile de învățământ din municipiul nostru, dar și cu ONG-uri. Avem foarte mulți parteneri, cărora le mulțumim, fiindcă sunt unele proiecte fără de care... Dacă sau unii ei, colaboratori. Unii colaboratori fără de care, da, noi nu am putea realiza anumite acțiuni. Și le mulțumim, da. Noi abia așteptăm să se întâmple și, practic, să înceapă o activitate mai intensă. E o perioadă de început a anului când nu se întâmplă foarte multe, deși deja am avut evenimente frumoase desfășurate la Mediaș, deci, practic, putem spune că nu am fost privați de evenimente și de proiecte nici în această primă lună, care deja a trecut. Iată că suntem în luna februarie. Nu stați în casă, sunteți invitați să vizitați spațiile muzeale care există în municipiul Mediaș, să participați la proiecte, iar școlile, așa cum ne spunea și Oana, să își exprime dorința de a participa în cadrul activităților pe care instituția Muzeul Gazelor Naturale vă pune la dispoziție. Eu zic să luăm o scurtă pauză, mergem și vizităm spațiul expozițional și stăm de vorbă cu doamna Angela Păucean în continuare. Succes, Oana, vă dorim și anul acesta! Mulțumim din suflet și vă mulțumim pentru că sunteți mereu prezenți alături de noi și ne sprijiniți în absolut toate activitățile pe care noi le derulăm aici la muzeu. Așa cum vă spuneam, ne aflăm în spațiul expozițional alături de muzeograful Angela Păucean pentru a face o scurtă vizită a acestui spațiu și, bineînțeles, pentru a afla care sunt expozițiile permanente și ce este nou în expoziția permanentă care o putem vizita în fiecare zi aici la Muzeul Gazelor Naturale. Bun găsit, vă spun! Mă bucur că sunteți din nou aici la Muzeul Gazelor Naturale, în spațiu expozițional pe care, așa după cum bine spuneați, îl cunoașteți deja de 14 ani aproape. Am deschis instituția noastră în 2010 și suntem cu un program bine stabilit, suntem deschiși publicului prin tot ceea ce înseamnă vizita muzeului, vizita colecției publice de piese din domeniul gazelor naturale, dar și a expozițiilor temporare pe care le organizăm în fiecare an aici la Muzeul Gazelor. A fost anul 2023, câți vizitatori ați avut? Anul 2023, înainte de a vorbi despre vizitatori, aș vrea să precizez faptul că a fost
Încă o dată un an foarte bun pentru noi și aici vreau să mă refer la ceea ce înseamnă reacreditarea colecției publice de piese. Conform legislației în vigoare, odată la 5 ani, muzeele, colecțiile publice de piese trebuie reacreditate. Ce înseamnă acest lucru? Înseamnă o perioadă de aproximativ jumătate de an în care pregătim documentația scrisă, documentația transmisă și online, primim vizita celor de la Direcția Județeană pentru Cultură, în speță la noi de la Sibiu, se întocmesc procese verbale, rapoarte, tot ceea ce se constată în spațiu expozițional, apoi toate aceste documente sunt înaintate către Ministerul Culturii, către Comisia Muzeelor, comisia care se ocupă cu acreditarea și reacreditarea muzeelor și în funcție de ceea ce se constată, iată că noi în 22 iunie, ca urmare a ordinului de ministru, am primit reacreditarea colecției publice de piese pentru încă o perioadă de 5 ani. Suntem bucuroși pentru că asta înseamnă faptul că noi suntem certificați, suntem cu acte în regulă, așa după cum îmi place să spun, putem primi vizitatori fără nicio problemă din toate punctele de vedere, avem ce le arăta, avem ce le povesti, spre bucuria noastră și atâta cât putem discuta cu vizitatorii, sunt încântați. Primim vizitatori care spun că da, am aflat de pe pagina de Facebook, am aflat de pe internet, am aflat de la prieteni care au fost aici și au vizitat spațiul expozițional. Ce cuprinde spațiul expozițional și apoi îi mai ținem în suspans și le spunem câți vizitatori ați avut după ce vom afla ce putem vedea aici? În spațiul nostru expozițional, așa după cum spuneam, se intitulează Constantin Ioan Motaș. I-am dat numele după marele inginer cu acest nume care și-a desfășurat o bună bucată de vreme activitatea aici la media și nu numai, dar în domeniul gazelor naturale și a adus o foarte mare contribuție punându-și în slujba acestei industrii gazeifere toate cunoștințele. El a fost, deși s-a născut la Iași și a făcut studiile în străinătate și apoi iată că vine la Mediaș, peste 20 de ani este director al Societății de Gaze Naturale. Așadar, în spațiul expozițional, după cum spuneam, se pot vedea o serie de piese tridimensionale, machete, fotografii, o colecție impresionantă de roci și minerale, o hartă interactivă despre care am să vă vorbesc peste, pentru că este un obiect, o piesă nouă, este doar de anul trecut la noi în expoziție. Avem posibilitatea, așa după cum se știe, de prezentarea unor filme documentare cu ajutorul videoproiectorului și pe ecranul pe care îl avem în sala de expoziții. Și bineînțeles vorbim și la etaj de spațiul expozițiilor temporare în care organizăm expoziții de artă, expoziții de handmade-uri, expoziții de pictură, grafică, desen, am avut expoziții de sculptură. Dacă sunt artiști care pot să arate ceva comunității, atunci noi primim cu drag. Câți vizitatori ați avut anul trecut? Am avut în 2023 3330 de vizitatori și aici ne referim strict la vizitatorii care au trecut pragul muzeului, deci efectiv au venit în vizită, pentru că trebuie să vorbim că au fost prezenți aici elevi, au fost prezenți adulți la diverse activități care s-au desfășurat în alte spații ale centrului de documentare, fie în sala de conferințe, fie sus la etaj în bibliotecă, fie chiar afară. Muzeul se vizitează la cerere, dacă ne dorim. De multe ori, așa cum spuneți dumneavoastră, poate pășim în această instituție, dar nu ajungem să vizităm expoziția dacă nu ne exprimăm dorința. Sigur că da. Datorită faptului că noi suntem dispuși și punem la dispoziția comunității întreg spațiul nostru, întreaga infrastructură, sala de conferințe care este dotată cu toată tehnica necesară pentru a susține în bune condiții
o serie de seminarii, de întâlniri, evenimente cu comunitatea, proiecte ale noastre sau, după cum spuneam, în bibliotecă de asemenea. Poate că lumea, elevii, la un moment dat, participă doar la acel eveniment. Dar, repet, cei 3330 au venit special să viziteze Muzeul Gazelor Naturale. Dintre aceștia, peste 2500 au fost elevi. Elevi care au venit fie individual, dar de cele mai multe ori organizați, de la școală, împreună cu clasa, să viziteze acest spațiu. Foarte important este faptul, trebuie să spunem, am avut mulți elevi care ne-au vizitat din exteriorul orașului, vorbim de Sibiu, Târgu Mureș, chiar din Bistrița. Cadrele didactice au aflat de noi prin diverse surse, repet, de pe internet sau de altundeva, au sunat și au programat vizita la noi, pentru că trebuie în mod special să fim anunțați, asta și pentru că, nu știu, poate, exact, pot fi o serie de alte evenimente care nu ne-ar permite, nu s-a întâmplat, dar, de exemplu, și datorită intemperiilor, să spunem, există riscul, nu știu, să nu se poată veni într-o anumită zi din diverse motive. De aceea spun, este bine să știm, ca să nu mai spunem că elevii vin în special, sau cei, după cum am spus, din afara orașului, în perioada când se desfășoară școala altfel sau școala verde. Și atunci toată lumea își dorește o vizită la muzeu. Fiind mulți, trebuie să avem o programare. Faptul că avem la Mediaș un muzeu al gazelor, cred că este, să spunem așa, un privilegiu. Un astfel de muzeu nu mai există la noi în țară. Așa este. În România suntem această colecție publică unică. Există la Ploiești, Muzeul de Petrol și Gaze. Și, într-adevăr, aici avem lucruri interesante și foarte interesante. Deși suntem un muzeu tehnic, prin ceea ce prezentăm și prin modul de prezentare, ca să nu mai spunem prin poveștile pe care le putem derula, fie prin ViewGrai sau așa, după cum spuneam, electronic, prin prezentări, oamenii sunt curioși, oamenii devin curioși și mai mult decât atât află o serie de lucruri. Spre exemplu, anul trecut nu am vorbit foarte mult despre ceea ce înseamnă focul de la Copșa Mică. S-au împlinit 90 de ani de la cel mai mare incendiu din istoria României. De aceea spun, acest eveniment are o poveste, o poveste impresionantă. Atunci când spui acel foc ars neîncetat timp de 7 ani, lumea este absolut wow! Vegetația a fost înflorită pe toată perioada anotimpurilor din cei 7 ani. Lumea este interesată pentru că spune, sigur, este foarte important să cunoaștem informații și despre gazul natural, despre energie în special. Dacă mai avem și câteva, să spunem, piese cu care poți să interacționezi, spre exemplu, instalația de foraj care funcționează. Spuneam că mergem în zona pieselor mari pe care le regăsim aici în cadrul muzeului. Avem o sondă de foraj, cred. Așa este, o instalație de foraj, este o instalație de suprafață care este și funcțională. Sunt deosebiți de încântați vizitatorii, în special copiii, foarte mult se uită pe dedesubt dacă cumva nu iasă gazul. Dar faptul că putem prezenta turla împreună cu prăjina și faptul că această instalație de foraj are prevăzut un motor de acționare, pompa de noroi, deci practic toate mecanismele care pot pune în funcțiune, atunci este foarte bine ca oamenii să-și dea și să-și facă o imagine despre ceea ce înseamnă forajul. Trebuie spus că este o instalație de foraj realizată în anii 70 la școala de maestri de pe lângă Școala Națională de Gaz, așa cum erau atunci clasele de maestri. Desigur că în 2023, la fel ca în fiecare an de când am deschis,
Am primit o serie de piese noi și spun am primit pentru că oamenii vin în continuare și ne donează fie piese tridimensionale, fie documente, fie fotografii, fie că sunt persoane private, fie că sunt colegi de-ai noștri de la diverse secții ale companiei RomGaz, așa cum avem colegii de la secția de la Agnita, care ne-au donat anul trecut câteva piese foarte interesante pe care evident le-am plasat și le-am găsit un loc în expoziție, le-am expus pentru că sunt deosebit de interesante pentru acest domeniu. De asemenea, tot anul trecut, Asociația Energia Inteligentă, cu care, bineînțeles, noi avem o relație foarte strânsă, domnul Dumitru Chisăliță fiind președintele asociației, asociația împreună cu noi a realizat o hartă interactivă, o hartă a României, cu ajutorul căreia ne putem face, să spunem, o imagine despre ceea ce înseamnă primele locuri în care s-a descoperit gazul, vorbim de sonda 2 Sărmășel, fie despre ceea ce înseamnă panourile fotovoltaice care au fost instalate în câteva zone din România, în zone defavorizate, în zone în care oamenii nu au avut gaz până în 2021, 2023 și chiar anul trecut. Cu ajutorul unui ecran, a unui videoproiector, cu un întreg mecanism, reușim să proiectăm micile documentare care scot în evidență toate aceste lucruri și pe hartă sunt punctate, sunt precizate locurile despre care vorbim. Deci, practic, și aici, în acest spațiu expozițional, ați putea să desfășurați ore, practic, de informare pentru elevi în funcție de cerințele pe care le au ei ca și elevi, de dorințele de a afla lucruri. Absolut. Așa cum în spațiul care găzduiește colecția de roci minerale și flori de mină, de-a lungul vremii am desfășurat activități cu elevii, respectiv au venit aici împreună cu profesorii atunci când au avut la lecțiile de geografie, au vorbit despre bogățiile solului și subsolului și au dorit să-și desfășoare orele chiar aici, în mijlocul rocilor pe care le-au putut vedea, unele le-au putut și atinge, acelea pe care ne-am permis să le luăm, să spunem, din vitrină, iar ei să vadă cum este o asemenea rocă, o gresie, o carotă în mâna lor. Da, pot să se desfășoare aici ore, exact după cum bine spuneai, au fost foarte încântați de această hartă pentru că în ziua de astăzi, copiii, generația nu de astăzi, are curent electric și cu ajutorul lui poate folosi toate aparaturile, exact, toate aparatele din lume. Nu știu ce înseamnă să mănânci la lumânare, să stai atâta vreme fără curent, să nu poți folosi, nu știu, un fân, un cuptor cu microunde sau orice altceva, să nu ai curent, practic. Noi, cei de o anumită vârstă, am trecut printr-o perioadă asemănătoare, știm foarte bine, până în 89, când se lua curentul, dar totuși am avut un televizor, radio, știm despre ce este vorba, dar acolo, în inima munților, cum este și filmarea noastră din Munții Căpățânii, sau personal am fost în Munții Apuseni cu un asemenea proiect, acolo unde doar păsările ciripesc, oamenii nu au știut ce este curentul și nu au avut până acum 2-3 ani curent electric. Cu ajutorul oamenilor din cadrul Asociației Energie Inteligentă și a tuturor celor care i-au sprijinit, au putut să instaleze acele panouri fotovoltaice pentru ca chiar și bătrânelul de 80 de ani să poată avea curent în zilele, da, câtele mai are. Este un lucru absolut extraordinar și noi ne bucurăm de existența acestei hărți aici la noi, ca și de prezența altor piese despre care spuneam și aș vorbi aici câteva cuvinte despre ceea ce înseamnă macheta
care face parte din proiectul Neptun Deep. Cunoaștem cu toții cele două mari companii, OMV Petrom și Romgaz, începând cu 2027, vor extrage gaz din Marea Neagră, partea românească. Și atunci aici la muzeu, din partea celor care fac parte din proiectul Neptun Deep, am primit această machetă, este deosebit de frumos realizată și ne bucurăm că o avem aici să putem să spunem și să arătăm celor care ne trec pragul cum arată o instalație pe apă, o instalație marină de extragere a gazelor naturale. Eu spun ca în următoarele minute să facem o filmare scurtă în cadrul acestui spațiu expozițional pe care telespectatorii o pot viziona virtual, iar dacă nu sunt suficient de mulțumiți, invităm la muzeu. Vă doresc un an prosper și anul acesta cu mulți vizitatori și multe proiecte frumoase derulate aici. Vă mulțumim foarte mult, vă invităm ca de fiecare dată să fiți alături de noi mulțumindu-vă pentru promovare, iar celor care ne privesc, cu mare, mare drag îi așteptăm aici să le putem arăta tot ceea ce înseamnă această industrie a gazului atât de importantă pentru noi. Seară bună, rămâneți alături de noi!